Tăiam eu după. Așa. Să fim atente, da? Hai, de accelerație. Acolo la stop, 2 secunde, trebuie să stăm pe loc, da? Din ce motiv, draga mea? Că avem indicatorul stop, da? Și ne oprim aici, înainte de trecerea de pieton la linia transversală. Perfect. Lumina roșie nu este, nu vine trenul, ne continuăm drumul. Întotdeauna, draga mea, nu uita, te rog, să folosești banda 1. Că tu ești la mic cu școala, da? Și chiar dacă intri în depășire, te-ai dus, ai depășit, ai făcut ceea ce ai făcut, după care revii pe banda 1 tot timpul. Da, continuăm drumul. Doar să fii atentă, da, foarte bine, să analizăm din ce motiv, că se îngustează banda. Perfect, la linia discontinuă, draga mea, exact acolo la 2 secunde, exact aici, uite săgeata. Foarte bine, te-ai oprit, așteptăm, ne asigurăm, foarte bine și am plecat. Ce leagă conștiincioasă am astăzi. Plac de voi că la a doua ședință, a treia ședință sunteți foarte conform și conștiincios. Așa l-am și pe colegul în spate, stai liniștită. Și sunt mândră de voi când prindeți repede, foarte repede. Asta înseamnă mândria unui profesor, ca elevul să învețe. Nu să stea să-i spui, să-i explici și să intre pe o ureche să iasă pe cealaltă. Așa, foarte bine că mi-ai redus viteza, din ce motiv? Că avem trecere de pieton, da? Indiferent dacă vezi de departe că e trecere, da? Ridici piciorul pe accelerație pentru o bună vizibilitate și să ne asigurăm. Așa. Cam liber azi, ce să fac. Hai, poți să nu accelera foarte tare. Atenție, date ce de pieton ești la boscheț, o vezi, da, ascunsă. Ai văzut personalizarea, după care ai văzut și trecerea. Ne-am uitat stânga, ne-am uitat dreapta, totul e liber și curat. Continuăm deplasarea. Draga mea, următoarea comandă. La prima intersecție semaforizată, virăm stânga. Hai să te văd. Ce efectuăm? Uite și pe colegul. Salut. Da, foarte bine. Semnal, am făcut preselecția benzii, adică banda cât mai aproape de axul drumului. Perfect, adică banda 2 sau banda 3, depinde de drumul pe care ne aflăm și câte benzi are. Întotdeauna banda cât mai aproape de axul drumului trebuie să facem preselecția benzii. Da, semaforul este roșu. În fața ai Metropan pe Limon, vezi, da? Bine, bine. Doar că vreau să specific un lucru. Conform legii, tu ar fi trebuit aici, când vei vira la stânga, să folosești prima bandă, adică ocolirea prin dreapta, da? De prima bandă. Doar că aici este o intersecție un pic mai ciudată. Cei din banda 1, adică domnul cu autobuzul și domnul din față, ai să vezi și ai să te minunezi că va folosi banda ta în condițiile în care ei nu au voie să facă stânga din prima bandă. Este ilegal. Dar ca să nu ne certăm cu ei și nici să ne învârligăm cu ei, da? Vom folosi din nou banda 2. Din ce motiv? Ca să fluidizăm traficul, să nu stăm să ne certăm cu toată lumea. Exact ce spuneam de autobuz, ia tu banda 2 mai în stânga un pic. Atenție că în licăre galbenă pietonul are verde. Mai în stânga, da? Da, deci nu avem pieton. Deci când omulețul galben licăre, atunci tu înseamnă că ai verde la pieton. Uite, s-a oprit domnul autobuz, în al dreapta revii pe banda 1. Te-ai asigurat foarte bine. Folosim banda 1. Și aici, următoarea intersecție este viraj de stânga. Da? Semnalizăm stânga. Din ce motiv? Avem marcajul jos, uite, abia se vede, dar și indicatorul sus la semafor de stânga. Din acest motiv, asta este comanda, adică faci stânga-stânga, da? La cele două intersecții. Adică, uite, aici la intersecția cu Steguleț, da? Dar dacă nu aveai timp să te muți pe banda 1, să știi că nu era nimic greșit, puteai să folosești și banda 2, da? Ca să poți să faci virajul de stânga. Toată lumea doarme, e verde, vezi, da? Dar că acolo tu, dacă erai în banda 2, Andreea, foloseai tot banda 2. Noi aici, fiind în banda 1, folosim banda 1, adică
banda cât mai aproape de bordură. Uite, te duci până mai în față la boscheți. La boschetul ăsta cu roșu, așa. Așa, draga mea. După care, fii atentă ce mai vreau de la tine. La prima intersecție semaforizată, virăm stânga, da? Foarte bine, semnalizăm, reducem viteza, ne asigurăm foarte bine în oglinzi, da? Nu ne grăbim. Perfect, facem preselecția benzii, folosim banda numărul 2, mai stăm o clipă aici, ne asigurăm, semnalizăm banda 3. Perfect. Aici deja ai peste 35 la oră, am vrea, schimbăm treapta 3, da? Și continuăm drumul. Și comanda următoare este: la prima intersecție semaforizată, virăm stânga. Și imediat o să vă explic ce înseamnă stânga. Nu v-am dat semnalul de aici pentru că nu trebuie să semnalizăm de aici, este prea devreme. Conform indicatorului ne obligă să mergem pe direcția înainte, da? Noi unde se fac stânga, nu te duci peste ăștia, că este interzis pe aici. De aici, de la acest indicator, de la această străduță, de aici foarte bine semnalizăm. Atenție la semafor, avem și roșu, suntem încadrate corespunzător, suntem încadrate bine, semnal avem, tot e perfect. Ce înseamnă atenția voastră, măi copilași, măi. Draga mea, acum când o să faci virajul de stânga, din nou am să spun un lucru, o să am nevoie ca tu să folosești prima bandă, da? Dar dacă vom